ziua! Astăzi pregătim o garnitură de cartofi noi la cuptor. Pentru asta avem nevoie de cartofi bine spălați, pentru că rămân în coajie, unt, sare, piper și cimbru. Acum, cartofii se pun la fiert într-o oală cu puțină sare și ținem între 10 și 15 minute. Trebuiesc pătrunși, dar nu chiar la maxim. Cartofii au fost puși la fiert cu sare. Când vor fi gata, îi scoatem din apa fierbinte, deci practic îi scurgem. În timpul acesta, cât se mai răcesc, topim untul, cam 100 de grame. În timp ce untul va fi topit, pregătim cuptorul să fie încins la 180 de grade Celsius. Untul a fost topit, dar înainte să fie pus la foc am pus și o lingură și jumătate de ulei. Cartofii s-au fiert. Acum peste punem untul topit. Condimentăm cu sare, piper și cimbru și îl băgăm la cuptor la 180 de grade. Să vedem ce o să iasă. Așa arată abia scoși din cuptori. Prima jumătate de oră au fost ținuți la 180 de grade Celsius, apoi au fost întorși și s-a mărit temperatura la 200 de grade Celsius. În total au fost ținuți la cuptor o oră. Să vedem cum arată și un cartof desfăcut. Așa arată și un cartof desfăcut. Este foarte moale, făcut și gustos. Untul și condimentele l-au făcut foarte gustos. Vă doresc poftă bună!